Frigideria a fost răpită de zmeu cu prea multe capete. Deci unde a dus-o pe armada de aia de prințesa? În peștere o semință. Oh, departe, Bob, mult prea departe. Regata ilegal! E drum obositor. Cred că glumești. Răul meu! De-abia aștept să ne căsătorim. Să ne ce? Să ne căsătorim. Drăguța, mi prea egoistă dacă m-ai păstrat doar pentru tine. Dar eu, cu cine mă mai căsătoresc? Eu, frumoasă prințesă, eu! Căsătorește-te cu mine! Bine! Căsătorește-te!